Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților și Sfântolăudaților Apostoli, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, ale Sfântului și dreptului Lazar cel înviat a patra zi din morți și ale tuturor Sfinților, sufletul robului său Mihail, care s-a mutat de la noi, în corturile dreptilor să-l așeze, în cerul lui Avram să-l odihnească, să-l lumere, iar pe noi să ne miluiască, ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Pentru fericita dormire veșnică odihnă, fă, Doamne, sufletului adormitului robului Tău, Mihail, dinpreună cu tot neamului cel adormit, și fă-lui, Doamne, veșnică pomenire. Veșnica lui pomenire. Veșnica pomenire. Până în neam, și fă-lui, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, și cu drept să-l numere, iar pe noi să ne miluiască și să ne mântuiască, ca un bun și de oameni iubitori. Amin.